Ăsta încă nu-i gata, așa e? Urmează. Care? Încă nu-i golit complet. Da, imediat terminăm, că la fund probabil o să fie... greu, da, da. Ma, asta... merge la reciclabil. Da, merge, numai că are volum. Și trebuie tas, da. Da, a trebuit tăiat cumva. Ba da, ok. Ajunge cu demonstrația, vă rugăm să ne declarați și aveți. Bine, oricum dăm și își vor termina treaba pe să golească. Da. Am înțeles. Așa. Deci îl distribuie. Colegii, cine mai vrea să registreze? Bună ziua și bine ați venit astăzi la invitația primăriei. Alături de operatorul RERVEST, am dorit ca astăzi să arătăm cetățenilor municipiului Oradea ce înseamnă colectarea selectivă a deșeurilor. Ați văzut pe prezentare ceea ce se întâmplă, adică dintr-o pubelă de reciclabil, dacă facem această selectare a deșeurilor, ajungem să reducem volumul deșeurilor care se strâng. Practic, față de contractul pe care municipiul Oradea l-a avut până anul trecut, care prevedea colectarea gunoaielor doar într-o singură fracție, cea de rezidual, pubela neagră, pe nou contract vom trece la selectarea pe 4 fracții a acestora, fracția reziduală rămânând în continuare, reciclabilul galben, biodegradabilul și flaconul și pubela pentru sticlă. Am dorit să facem această operațiune pentru a arăta orădenilor efectiv cum ar trebui să se întâmple acest procedeu, deoarece avem discuții cu asociațiile de proprietari și dorim să fie cât mai clar și cât mai lămuritor pentru acesta modul în care ar trebui să se întâmple și de fapt să intrăm și noi într-o normalitate, așa cum întreaga Europa astăzi face această colectare selectivă a deșeurilor. Dacă aveți întrebări sau... Câte contracte sunt semnate cu asociația de proprietari? Cel puțin la această întrebare o să vă răspundă domnul director de la RER, deoarece dânsii se ocupă de semnarea contractelor. Noi am dorit să transmitem un mesaj și să arătăm efectiv cum se face această selectare. Ce se va întâmpla după 1 aprilie, adică peste 10 zile, cu cetățenii care nu au încheiat contract sau în continuare nu vor dori să încheie un contract? Noi credem că se vor întâmpla semnarea contractelor până la 1 aprilie. Dar mă sigur vor fi ca și domnul Horvat. Bine, acum nu toată lumea se supune regulilor, din păcate, dar nu cred că domnul Horga astăzi a fost abuzat sau... Bun, dar dacă asociația condusă de domnul Horvat nu încheie un contract, ce se va întâmpla? Avem în vedere și acea taxă la care ne gândim, dar nu cred, eu repet, nu cred că se va ajunge la introducerea unei taxe și nu cred că ideea cetățenilor este de a nu recicla. Pentru că astăzi vorbim de o Europa mai curată și cred că asta ne dorim cu toții. Da, vor fi excepții întotdeauna, dar nu cred să nu depășim această sincopă. Cine a ales acest țar? Sau cum a fost ales această locație pentru a face demonstrație? Țarcul a fost ales de operatorul RERVEST. Puteam să mergem în oricare, nu cred. La fel se întâmpla oriunde am fi ales o incintă pentru colectarea. Știți un număr, domnul Pahedi? Da, absolut. La gospodării individuale, deci case particulare, astăzi suntem la 76%. Din 20.000. Din 20.000 avem, faceți vreo, cât în asta, 16.000 sau cea de genul. Deci eu urmăresc la nivel de relativ, deci procente, 76%. La asociații avem 16 contracte. Numai? Da. Din câte? Păi dacă avem 177 de asociații, până acum 16 au încheiat contracte pe tot felul de considerente, de ce nu vor. Cum a fost ales acest țarc?
fost ales, fiindcă are mult spațiu, putem face înăuntru sortarea. Nu deranjăm, deci nu ar trebui să ocupăm locul de parcare și am avut loc și pentru filmare. Putea să vină presă în număr mare. Ce veți face pentru a mări numărul de contracte la asociații? În momentul de față avem ședințe comune cu primăria, unde este prezent atât domnul viceprimar cât și domnul primar, ca să răspundem la întrebări, la nedumeriri, să dăm informații, în plus ca președinții de asociații să fie conștienți de toate condițiile de care trebuie să fie ca să semneze contractul. Deci este cumva o campanie personală, o sesiune de întrebări-răspunsuri în zilele de luni, marți și miercuri. Deci noi avem câte una sau două întâlniri în fiecare dintre după amieze, în cursul săptămânii, cu președinții și administratorii de la asociații, unde le explicăm ceea ce înseamnă noul contract și noi considerăm că aceștia pleacă lămuriți, urmând să vedem și rezultatul să vină după la semnarea acestor contracte. Și nu cred că nu se vor semna aceste contracte. De fapt, vom intra într-o normalitate. Dar dacă sunt doar 16 contracte semnate, asta înseamnă că în 10 zile, în mod sigur, nu vor fi mai semnate, nu știu, 700. Haideți să lăsăm să treacă cele 10 zile și să vedem după 1 aprilie ce se va întâmpla. Și încă o întrebare. Această demonstrație, cea mai importantă informație este cu cât se va reduce tariful dacă se reciclează cum trebuie și dacă se trivesc toate culoarele. Deci, ideea este că dacă se colectează corect, așa cum colegii de la RERVEST au făcut această demonstrație, astăzi vom ajunge ca pubela neagră de rezidual să se reducă considerabil, deoarece doar deșeurile din pubela neagră, de fapt rezidualul, ajunge pe haldă. Iar pentru această ajungere pe haldă se plătesc niște penalități, care, așa cum spunea și domnul primar, penalitățile sunt destul de mari, dar ce sunt niște ținte de atins impuse și de Uniunea Europeană, practic pe banii pe care s-au plătit pe penalități în ultimul an de zile se puteau achiziționa, vă dau un exemplu, 3 tramvaie noi. Sau să facem câteva drumuri sau străzi. Dar din punct de vedere al locatarilor, dacă, de exemplu, un container galben se reduce la jumătate, cu cât se economisește? Pe 50%. Deci dacă un container de 1,1 costă undeva la 110 lei, fiindcă metru cubul este 105 lei, dacă scriveți și imediat o să măsurăm cât s-a redus, poate să se reducă inclusiv cu 40%. Deci în loc de 100, ajunge la 60. Da? Dacă din rezidual nu mai ajung peturile în rezidual, fiindcă rezidualul, am zis tariful de la rezidual. Deci un container de reciclabile costă 65, dacă se reduce cu 40% și tariful cu 40% scade. Iar rezidualul are 105 lei pe metru cub. Și în rezidual în continuare se găsesc peturi care ocupă mult spațiu. Peturi, deci dacă cartoane, se mută hârtii, peturile din rezidual și se strivesc, odată este scădere de volum la rezidual care are tarif mic, deci descrește mult și dincolo dacă este strivit nici la reciclabil nu ocupă atâta volum și acolo tariful este mai mic, deci efectul este dublu. Cred că întrebarea pe care se pune orice proprietar orădean care locuiește la bloc este dacă se colectează ca la carte. Da. Deci dacă există o colectare colectivă, selectivă ca la carte, ce șansă are acea asociație de proprietari să-i scadă tariful practicat de către RER comparativ cu ceea ce s-a practicat până acum? Să scadă n-are șanse. Fiindcă colectăm, dacă colectează ca la carte. Da, fiindcă colectăm pe 3 fracții. Deci numărul de deplasări la țarc a crescut cu 30%. Deci costurile de transport din cauza unei fracții în plus au crescut cu 30%. Deci de unde se poate face economie, de aceea facem această demonstrație, este o colectare separată mai corectă decât s-a făcut până acum. Ați remarcat la acest țarc la care s-a făcut această demonstrație o depunerea deșeurilor mai neconformă sau mai grosieră decât se întâmplă în alte părți din oraș? Nu, să știți că noi astfel de analize am mai făcut. Și conținutul recipientului galben este asemănător cu restul containerelor de la blocuri.
Ceea ce trebuie să menționez că la casele particulare, calitatea sacului galben, adică echivalentul containerului galben, este mult mai bun. Deci din acel sac galben se poate recicla, ne-a confirmat Ecobihorul, 50%, iar din deșeuri reciclabile aduse de la blocuri, pot să recicleze 10%. Containerul galben. Da. Deci noi transportăm 1000-1200 de tone lunar reciclabil din zona de blocuri și Ecobio reușește să recicleze 80-100 de tone față de casă, unde e 50%. Deci n-ați constatat aici la Asociația Domnului Horvat o depunere mai neconformă decât în alte părți? Se păstrează absolut media sau comportamentul locatarilor la bloc? Nu sunt zone unde se colectează mai bine, adică mai selectiv, mai corect și în altele? Sau există o diferențiere pe zone în oraș? Este o zonă, dar cunoaște toată lumea, este zona Gutenberg, unde e altfel. Bine, vă mulțumim. Da, vă rog. Cum îi asigurați pe Oradea că nu se va mai întâmpla un asemenea incident ca în acest sfârșit de săptămână? Vă referiți la șoferul nostru? Da. Containerele urmează să fie cipate, deci cum au fost cipate pubelele la casele individuale, urmează și la blocuri, cursul săptămâni viitoare. Și atunci noi, prin sistem, vom vedea dacă în zi de reciclabil s-a golit o pubelă de bio sau de rezidual. Imediat noi vedem, fiindcă fiecare chip este arondat, este atașat la un tip de recipient, rezidual, bio sau reciclabil. Și atunci, printr-o simplă filtrare, scanare, chiar în Excel, noi vedem excepțiile și șoferul în acel moment trebuie să răspundă. Domnule director, unde este chipul? Că am căutat. Da, deci pe containere, pe containere, că nu sunt aici, că l-am zis săptămâna viitoare. Astea biodegradabile. Dar, unde va fi? E pe pubelă, pe cum ar veni pubelă, pe fața pubelei. Deci vine aici, casele particulare deja le au. Deci vine undeva aici. Da. Deci nu se vede, dar este acolo. Nu, aici încă nu e montat. La casă este montat. O protuberanță din plastic. Este, da, este o piesă de vreo 10 cm lungime, 1 cm lățime și 1 cm grosime. Și am primit de astea noi, dar n-am reușit. Unde? La casă? Da, la casă. Trebuie să ai. Da, este o chestie neagră cam atâta. Este la nivelul cititorului de la mașină, da? Deci când se ridică, se lipește de cititor, citește automat scanează. Deci șoferul, practic, când vor fi chipate, el va trebui obligatoriu să încarce pubela cu chip, chiar dacă înăuntru zicem că deșeul nu e conform, așa se constată când ajunge la destinație. Și se constată, cum s-a zis și la aceste întâlniri, uitați aici, e un chip și vine așa, aici. Da? Controle inopinate la țară, nu avem control. Eu nu am știut când a venit domnul Horvat, că este domnul Horvat aici. Eu am fost curios. Nu știam. Am fost curios cum cetățeanul, cum a făcut colectare în apartament. Asta m-a interesat pe mine. De aceea m-am uitat în pungă, că asta se va face. O să fie echipe comune, poliția locală, RER și Ecobihor, deci toți cei trei factori implicați, la Țarcuri și vom cere punga și ne vom uita și le vom recomanda, le vom reitera regulile de colectare separată, ca să nu ajungem la destinație. Deci penalitățile, spune, cum a zis... La Țarcuri. Și sancționați pe cei care nu colectează curent. Nu suntem autoritate. La poliția locală este. Pot să dau declarații numele poliției. Eu cred că nu se va ajunge acolo și cetățenii încet, încet vor deveni responsabili. Nu de pe o zi pe alta, dar vor deveni responsabili.